Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi vorbi despre energia zilelor următoare la nivel de potențial și vă rog frumos să vă luați de aici informațiile care vă sunt utile. Vă mulțumesc pentru că faceți parte din comunitate, pentru mesaje, pentru că îmi sunteți alături ca de fiecare dată, iar dacă acum m-ai descoperit și este pentru prima oară când mă auzi și munca mea te inspiră sau rezonezi cu mesajele de aici, te invit cu drag să te abonezi și să apreciezi acest clip. În prima parte descriu pe scurt tranzitele astrologice și apoi vedem ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Din punct de vedere astrologic, avem un nucleu puternic în Săgetător. Soarele, Marte și Venus aprind dorința de a merge înainte, de a spune lucrurilor pe nume și de a acționa cu curaj. Energia este vibrantă, inițiativa este la cote înalte, s-ar putea să simți așa un impuls de a face lucrurile. Dar mintea zilei sapă adânc pentru că Mercur este încă în Scorpion, în aspect cu Lilith și scoate la suprafață adevăruri sensibile, gânduri care nu se mulțumesc cu suprafața, cu rutina, cu obișnuințele. Aceste adevăruri pot veni în valuri rapide și surprinzătoare, pentru că Mercur este în opoziție, adică față în față cu Uranus care este în Taur. Iar asta poate însemna că putem primi mesaje neașteptate, că putem avea parte de revelații care pot schimba ceea ce credeam noi că știam de fapt. Această combinație are forța de a elibera la nivel general, dar are și nevoie de cumpătare, pentru că s-ar putea să ne simțim un pic agitați în perioada ce urmează. Aici intervine pentru noi toți testul maturității. Marte, planeta acțiunii, este în quadratură, adică aspect tensionat cu Saturn, iar Saturn vine cu limite și semnalează acest lucru că impulsul nostru personal trebuie sub o formă sau alta calibrat. Nu toate izbucnirile noastre duc la progres. Acțiunea care implică strategie, gândire strategică, este cea care va rezista în timp, pentru că Saturn este lordul timpului. Emoțional, aceste zile pot să vină cu situații serioase, dar oneste. Luna este și ea în Fecioară în acest moment, în opoziție cu Saturn, care este în Pești. Și acest lucru ne cere să gestionăm sentimentele cu responsabilitate, să ne gândim când spunem ceva, să ne gândim când auzim ceva, să fim responsabili în legătură cu informația respectivă. Ar putea să resimțim un soi de tristețe în perioada ce urmează, dar asta ne poate aduce și foarte multă claritate pentru că înțelegem ce merită păstrat în viața noastră, ce nu sau ce este doar un obicei. Uranus ne va ajuta să ne schimbăm obiceiurile. Saturn vine cu limite, dar limitele acestea ne aduc o perioadă de respiro, timp de analiză. Sunt practic un fel de sprijin pentru ca noi să luăm decizii mature, cu multă răbdare, gândind strategic. În același timp, Jupiter din Rac în acest moment ne ajută să ne extindem în sfera afectivă, iar prin combinația aceasta energetică cu Saturn să ne dezvoltăm armonios și matur. Pluton din Vărsător lucrează la nivel colectiv și mental, iar aceste schimbări pot părea subtile, dar sunt profunde, în sensul în care ating modul în care gândim, comunitatea și tehnologia care este în plină transformare. Neptun și Saturn, știm deja, sunt în conjuncție în Pești pe ultima 100 de metri și cer ancorarea visului, adică să ne trezim la realitate. Visul nostru trebuie testat în realitate ca să devină operabil. Ce putem reține? Putem avea parte de revelații, putem primi niște mesaje sau putem fi informați în anumite direcții, iar acest lucru mișcă practic structura unei decizii personale. Avem energie și curaj să acționăm? Da, dar ni se spune să acționăm rațional, să fim atenți la impulsul de moment și la rezultatul pe care îl putem obține. În termen practic, ce avem de făcut? Să evităm deciziile dramatice luate pe val, știți cum se spune, în momentul acela în care ni se încing simțurile, să verificăm informațiile care ne par șocante, să folosim această intensitate din energia zilelor ce urmează pentru a clarifica relații, proiecte
și foarte, foarte important, acel impuls să fie transformat în strategie, să ne calculăm pașii, așa cum am spus și în emisiunea pentru energia întregii săptămâni. Putem beneficia în zilele ce urmează de un progres real și durabil, dar sub această ghidare energetică a tranzitelor actuale. Să vedem ce ne spune și oracolul. Știți cum sunt zilele următoare, ca să fie clar și pe înțelesul tuturor. Imaginați-vă că sunteți în mașină la volan și porniți mașina. Prima viteză, a doua viteză, frână brusc. Apare un obstacol. Îl înlături, calculezi, ești vigilent, ești realist, pornești din nou. Prima viteză, a doua viteză, frână brusc și tot așa. De ce? Pentru că dacă nu ai fi vigilent, dacă ai visa și nu ai fi atent la drum, posibil să ai parte de neplăceri. Iar aici avem numărul 11, ziua și data de 11, pentru cei interesați să faci loc pentru schimbare. Acest personaj este în spatele acestei pânze, practic are un obstacol în față, dar este un personaj calm care privește către viitor, strategic și vizionar, cum este arhetipul săgetătorului, înfruntă tot ceea ce vine, nu se grăbește. Are aici o gărgăriță care spune noroc. Știe că rezolvă lucrurile. Așa este și pentru noi. Știm că până la urmă rezolvăm lucrurile. Știm că până la urmă ceea ce trăim astăzi duce undeva. Ideea este cât de tare ne enervăm sau cât de mult ne bucurăm de această experiență. Și această carte ne spune să ne ștergem lacrimile. Pentru că, să știți că este o energie care ne ajută să creștem. Orice ați traversa în zilele ce urmează, prin liniște, vedeți, aveți parte de sprijin, de suport și atunci când faceți un pas înainte, să fiți convinși de acțiunile voastre. Cineva vă poate ajuta să ieșiți dintr-o încurcătură sau pur și simplu este o perioadă în care toate simțurile voastre lucrează și vă ghidează către cele mai bune decizii. Și următoarea carte spune în felul următor. Ai căzut, ai dat greș, nu-i nimic, te ridici și zbori. Lasă grijile deoparte pentru că la tine este cheia. Tu ai semințele. Dacă o plantă s-a ofilit și chiar nu mai merită sau nu mai poate fi reînviată, adusă la viață, mergi mai departe pentru că mai ai semințe și cel puțin știi să nu repeți greșelile din trecut. Unii dintre voi s-ar putea să aveți de-a face în perioada ce urmează cu o persoană care are foarte multe regrete. Ar vrea să repare niște lucruri, indiferent despre cine vorbim, poate ați cerut ajutor cuiva, o persoană care vă este dragă sau nu, persoana respectivă nu a avut timp, nu v-a ajutat și acum simte această părere de rău sau poate fi o chestiune mai personală. Să vedem. Relații, plan material și emoțional. În astrologie lui Marte și lui Saturn li se spun malefici. Din punctul meu de vedere nu sunt așa, pentru că toate planetele, tot din punctul meu de vedere, sunt niște frecvențe care de foarte multe ori ne opresc, ne frânează atunci când este cazul, pentru că noi nu avem perspectiva amplă asupra vieții, nu avem vizibilitate, nu știm cum este cel mai bine să acționăm, să procedăm. Să vedem pe zona de relații. Avem regele de spade, 9 de bâte, 9 de spade și 6 de spade. Un progres și o schimbare care este necesar să fie făcută, dar exact cum spun și tranzitele, nu anxios, nu impulsiv, ci mai degrabă calm și liniștit, pentru că se descurcă acea situație, apare o schimbare, o relocare, o mutare. Poate fi vorba despre orice relație cu oricine. Este raportul unei relații conștient 1 la 1 cu cineva aici și apare un progres prin argumente, prin soluții practice, prin informații obiective și realiste. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre partenerii voștri de viață care sunt foarte obosiți, nu sunt neapărat foarte comunicativi, însă sunt acolo prezenți. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o interacțiune cu cineva drag sau
o persoană anume, care vă șochează. Pot ieși la suprafață anumite tipare, anumite discuții din trecut, discuții care vă șochează, discuții care credeați că nu mai sunt de actualitate, tocmai pentru ca voi să luați o decizie și este o decizie finală, este o decizie importantă, este o decizie strategică pentru viețile voastre. Pentru alții dintre voi, așa cum am spus, cineva aici a obosit, este o persoană care poate a creat mult rău în preajma sa sau o persoană care a făcut niște lucruri conștient sau inconștient și acum regretă. Persoana respectivă caută soluții pentru a repara în unele cazuri ce mai poate fi reparat. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care vă puteți echilibra, puteți termina niște proiecte împreună cu soții, cu soțiile, puteți beneficia de o schimbare, puteți în sfârșit să stați de vorbă, puteți în sfârșit să luați niște decizii, iar pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, aici energia spune să lăsați frica, să conștientizați frica, să nu vă mai conectați la relațiile din trecut, pentru că aici este o reminiscență puternică a unui eșec anterior care vă împiedică în acest moment să aveți pe cineva în viața voastră. 6 de cupe. Pot fi niște vești, pot fi niște mesaje care au legătură cu cineva din trecut, pot fi niște gânduri din trecut care vă tulbură acum, iar aspectul care se creează între Saturn din Pești și Luna din Fecioară de opoziție scoate la suprafață maturitatea emoțională, să îți schimbi perspectiva în legătură cu ceea ce ai simțit cândva, pentru a avea acces la altfel de viitor. Viitorul se creează în funcție de emoțiile noastre. Poate fi o împăcare, poate fi o schimbare, este o schimbare și o iertare. Pentru unii dintre voi este cineva care vă cere iertare, pentru alții dintre voi este cineva care vrea să corecteze ceva, să regleze niște conturi, pentru alții dintre voi poate fi o situație în care au existat niște discuții, niște certuri, tensiune în relații și acum ambii vă calmați sau unul dintre voi se calmează și conștientizează ce a creat, ce uragan a produs acolo în relație. Să nu uităm că Mercur este în conjuncție cu Lilith. Acest lucru se produce în Scorpion și Scorpionul scoate la suprafață de multe ori ce este cel mai urât și rău din oameni, umbra. Se discută despre umbră. Vedem și aspectele neplăcute ale oamenilor. S-ar putea să fim șocați, s-ar putea să fim surprinși în zilele ce urmează, dar asta înseamnă că cel puțin vom ști cu cine avem de-a face, ne cunoaștem chiar și pe noi, pentru că este adevărul nostru ascuns, subconștientul nostru. Nu credeam că suntem capabili de așa ceva. Cineva a fost capabil de ceva anume, iar voi acum aveți această, să spunem, misiune de a înțelege ce păstrați și ce eliminați, peste ce puteți trece. Uite din nou arcana moartea, lumea, 4 de monede și 10 de monede. Pe zona planului financiar material se încheie o situație complicată, se schimbă o situație care a fost foarte mult blocată, se deblochează ceva, încasați niște bani, vă simțiți eliberați sau primiți niște vești bune. Poate fi vorba despre un rezultat șocant, poate fi vorba despre ceva ce vă șochează, vă surprinde, dar sunt și revelații, pot fi și vești bune, pot fi și surprize bune. Poate fi și vorba despre ideea că nu v-ați așteptat, v-ați înșelat, vă așteptați la ce era mai rău și uite că se poate și bine. Pot fi niște moșteniri pentru unii dintre voi care au legătură cu familia voastră, poate fi o discuție care implică bugetul familiei voastre. Sunt câteva zile sau este o zi în care rezolvați ceva pe partea financiară, la locul de muncă, dacă sunteți angajați, lucrurile se dezvoltă armonios. Cineva vă oferă o mână de ajutor sau voi singuri descurcați o situație sau dacă vă simțiți apăsați de griji, ideal ar fi să vă ștergeți lacrimile, să vă ridicați, să mergeți mai departe, pentru că în scurt timp această supărare, aceste lacrimi vor fi istorie. Poate fi ceva legat de o închiriere,
poate fi ceva legat de niște documente, un contract de muncă, un bonus, ceva oficial, ceva se oficializează. Chiar dacă trebuie să plătiți niște bani, să știți că acei bani se întorc la voi. Este o energie care susține, nu este o energie care distruge. Iar la nivel emoțional, uite, unii dintre voi aveți așa o senzație de sfârșit, o senzație de epuizare, o senzație de oboseală. Tot răul trece, tot ce a fost mai rău a trecut. Se închid niște situații complicate, recuperați și niște bani, vă recuperați și sănătatea. Poate fi vorba despre o perioadă în care v-ați certat cu cineva, ați avut niște provocări, indiferent despre cine vorbim aici, voi și cineva anume, și lucrurile vor căpăta sens, se încheie o perioadă provocatoare, o perioadă teribil de grea pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi este nevoie de pauză, sunteți epuizați, unii dintre voi aveți realmente nevoie de zile libere și de concediu, pentru că ați petrecut foarte mult timp, așa cum am spus, prima viteză, a doua viteză, frână. Veți avea culoar, veți avea pista liberă să alergați către obiectivul dorit. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie nevoie să faceți niște analize. De asemenea, aveți grijă la aparatul respirator, la sistemul respirator. Din punctul meu de vedere, există două cauze pentru bolile oamenilor, să le spunem așa. Mucusul și inflamația. Mucusul se construiește vara când bem foarte multe lichide reci, când mâncăm foarte multe alimente crude și nu ne dăm seama că trebuie un echilibru rece-cald, yin-yang. Și iarna, corpul când răcim încearcă să scoată surplusul, să evacueze mucusul respectiv, care dacă nu este evacuat, produce inflamație în corp. Cum am spus și anterior. Nebunul, o resetare, o recalibrare, o aliniere, un început. Grijile acestea devin istorie. Cavalerul de monede, cum a apărut și în emisiunea pentru această săptămână. Până la urmă, lucrurile se mișcă din loc, ceva se urnește din loc. Până la urmă puteți discuta, până la urmă cineva este lucid, până la urmă cineva vă scrie, cineva vă răspunde, până la urmă încasați niște bani, până la urmă rezolvați ceva. Nu la fel de repede sau nu așa cum v-ați imaginat voi. Luna, incredibil, se repetă cărțile din energia acestei săptămâni și regele de monede care era și el acolo. Puteți însănătoși din aproape în aproape, lucrurile se schimbă. Din aproape în aproape apar soluții. Veți rezolva mai bine decât ați calculat. Cineva se poate maturiza, este o persoană care devine conștientă de ceea ce a făcut pur și simplu, indiferent despre cine vorbim. Uite, se încheie niște griji în urma unei discuții, pot apărea niște conversații, primiți niște informații, mesaje și așa mai departe, care în primă fază vă îngrijorează, iar energia vă spune calmați-vă. Lăsați timpul să treacă, chiar dacă ești supărat acum, vei vedea că situația se limpezește și că pur și simplu trebuie să te calmezi, să nu te enervezi, să discuți, să planifici, pentru că se rezolvă. Vei avea ajutor, poate fi vorba despre ceva legat de familie extinsă, frați, surori, comunitate, vecini, poate fi vorba despre ceva ce implică studii primare, un curs sau poate fi vorba despre familia extinsă. Lucrurile se pot rezolva mai ușor decât crezi, pentru că dacă lași puțin de la tine sau dacă tu trasezi pur și simplu în discuția respectivă direcția clar, prin calm, prin energie bună, așa obții lucrurile mai ușor. O persoană care vrea să repare ceva, serviciile cuiva care vă poate ajuta să reparați ceva, ori poate fi vorba despre stat de vorbă sau despre o negociere, o mediere, și familia. Aveți sprijin din partea familiei, din partea copiilor,
sau veți găsi o soluție. Ori voi ajutați pe cineva, ori cineva vă ajută pe voi să puteți să vă desprindeți dintr-un loc, să puteți să treceți în următoarea etapă, să scăpați de o grijă. Nu sunteți singuri pe lume. Să vedem ce ne spun și talismanele. Cu răbdarea trecem marea, cu cât mai calm, cu atât mai bine. Avem aici un simbol care spune am absolvit, am învățat ceva din asta, învățăm ceva din asta. Cineva și-a învățat lecția sau cineva și învață lecția și cu răbdare ajungeți acolo unde trebuie. Există o tendință de a acționa impulsiv, dar energia spune în felul următor: oricât de greu ți-ar fi, gândește, planifică înainte de a spune ceva. Pentru alții dintre voi este ceva oficial, începe o etapă oficială și va duce bucurie această etapă. Va duce un parteneriat, va duce un loc de muncă, va duce o discuție clară care, uite, face lumină în povestea voastră de viață. Este aici simbolul balanței, simbolul justiției care lucrează pentru tine un deznodământ favorabil. Ceva foarte vechi se schimbă. Poți repara ceva care crezi că nu mai funcționează. Nu înlocui, repară. Nu arunca, nu renunța, adaptează-te. Noroc chiar, situația se rezolvă neașteptat, prin intermediul tehnologiei, prin intermediul unor rețele mari de oameni. Pot fi chestiuni care implică bănci, taxe, impozite, datorii. Se pot rezolva toate. Nu intra în panică și în disperare. Iar aici inițialele sunt C și K. Multe grade, o situație înfierbântată, cineva a acționat la nervi, dar se calmează, sub impulsul de moment. Situația poate fi gestionată foarte coerent. Pot fi niște vești care implică o autoritate, cineva care are o autoritate, cum să vă spun, ca și când ar fi un rege sau o regină. Pentru unii dintre voi se rezolvă o situație, ori auzim ceva în legătură cu familia regală, cu familiile regale, că sunt mai multe, ori este vorba despre o persoană care este detronată, nu sunteți neputincioși și el sau și ea tot om este și el sau și ea are slăbiciuni. Pe de altă parte, poți fi încoronat, poți avea succes, poți câștiga și într-o instanță, dar și acolo unde ai tu acum niște griji, le poți dizolva. Trezește-te la realitate pentru că poți rezolva din aproape în aproape. Vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, zile minunate, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!